Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Ați altoit vreun pom și ceva n-a funcționat bine pe acolo și nu s-a prins? Sau vreți să altoiți și nu știți cum să faceți lucrul acesta? Ei bine, vizionați materialul potrivit. De ce spun acest lucru? Pentru că astăzi nu numai că vă voi prezenta o altoire la prun, în care vă voi detalia de unde să luați altoi, cum să altoiți, cea mai eficientă metodă de altoire, corespondenții, ce anume putem altoi prunul, cel putem altoi și așa mai departe, și totodată voi face un videoclip detaliat în care vă voi da toate explicațiile necesare și vă voi arăta focalizat ceea ce trebuie să faceți, astfel încât la finalul acestui videoclip 100% dumneavoastră, dacă mergeți în grădină, veți reuși să altoiți un pom și, cel mai important, să se prindă. Exact cum am spus și în titlu, vom face altoirea pentru începători. Dacă n-ați mai făcut acest lucru, cu siguranță veți reuși. Și haideți să începem cu primul pas, pentru că vă voi detalia această activitate, această procedură pe care o vom face azi, pas cu pas, ca să știți ce aveți de făcut. Și primul pas este să identificăm unde anume altoim prunul. Eu îl voi altoi pe un puiet de corcoduș, deoarece prunul se poate altoi în următorii portaltoi: corcoduș, zarzăr, piersic, cais, porumbe sau alt prun, alte soiuri de prun, pentru că specia este una singură. Dar eu vă recomand să nu altoiți decât în zarzăr și în corcoduș, pentru că aceștia sunt portaltoi care conferă cea mai mare vigoare, cea mai bună dezvoltare a altoiului, cât și fructificarea necesară. Iar următorul pas, după ce ați identificat portaltoiul, pe ce anume altoiți, va trebui să alegeți altoii. Și cum facem acest lucru? Haideți să mergem să vedem despre ce este vorba. Iar pentru altoire întotdeauna vom folosi creșterile anuale, ramurile care au un an de zile și care nu prezintă muguri florifere. Dar în general acestea nu prezintă muguri florifere. După cum vedeți, această ramură are 2 ani, iar aici avem îmbinarea, iar aceasta are un an de zile. Nu prezintă muguri floriferi, aceasta poate fi fără problemă folosită ca altoi. Iar aceste ramuri de care vă vorbeam eu le puteți găsi atât în interiorul coronamentului, care pleacă orizontal sau la un unghi de 45 de grade, cât și acele lacome care pleacă vertical în interiorul coronamentului. Iar eu vă sfătuiesc să le folosiți pe acestea care pleacă vertical, pentru că sunt cele mai indicate în procesul de altoire. Și după cum vedeți aici, avem o lacomă, pe aceea o să o recoltez și eu și vom trece la pasul 3 atunci când vom pregăti portaltoiul. Haideți să mergem. Și primul pas este să lăsați minim 15 cm de la suprafața solului în partea superioară a portaltoiului, unde veți face secțiunile pentru altoirea propriu-zisă. Le puteți face cu o foarfecă sau le puteți face cu un firăstrău în funcție de dimensiunea acestuia, pentru ca atunci când tăiați să nu răniți foarte tare portaltoiul. În cazul de față eu am tăiat cu foarfeca aici, iar aici voi tăia cu fierăstrău. Și foarte important, exact cum v-am arătat, să faceți aceste secțiuni undeva unde portaltoiul va putea să fie crăpat. Următorul lucru pe care îl veți face va fi să luați o bandă izolatoare și să strângeți undeva la baza acestui portaltoi. De ce facem acest lucru? Pentru că în momentul în care îl vom crăpa, crăpătura să nu se ducă mai jos de unde este banda aceasta izolatoare. Și după ce ați făcut acest lucru, veți lua un cuțit mai rezistent, sau ce doriți dumneavoastră, îl veți poziționa pe centru portaltoiului și veți face, cu ajutorul unui ciocan, unui lemn sau chiar a foarfecii de altoit, veți crăpa portaltoiul. După cum vedeți și aici, crăpătura nu s-a dus mai jos de această bandă izolatoare. Iar următorul pas este să luați acea creștere anuală și să pregătiți portaltoiul propriu-zis, exact cum voi face și eu imediat. Ce trebuie dumneavoastră să țineți cont? Pe suprafața altoiului să nu existe răni mecanice făcute.
sub nicio formă, pentru că asta poate deteriora. După ce observați că n-a fost nicio rană făcută, veți verifica dacă altoiul este viu. Chiar dacă este o lacomă, poate el nu este viu. Și veți face o secțiune mică cu un cuțit într-o parte și veți vedea dacă acesta este verde, exact cum se observă și aici în acest caz. Este viu, nu are nicio rană mecanică, atunci putem trece la partea de secționare. Cum facem acest lucru? Observați că el are niște muguri, exact cum v-am spus, nu sunt muguri floriferi, sunt muguri vegetativi, muguri care vor dezvolta alte creșteri anuale. Veți face o secțiune exact în dreptul unui mugure pe care îl veți înlătura, imediat cu veți, iar următorul mugure pe care îl veți păstra va fi spre dumneavoastră, exact cum fac și eu aici. Am făcut această secțiune, observați că am o porțiune dreaptă până la următorii muguri. Nu vă apucați imediat să secționați în partea de sus, poate nu vă va ieși pana pe care voi arăta imediat cum se face. Următorul procedeu pe care trebuie să-l faceți este ca dumneavoastră să îndreptați acest mugure spre dumneavoastră și pe părțile laterale ale mugurilor să faceți o pană. Cum faceți acest lucru? Cu un cuțit mai ascuțit, exact cum ați văzut, eu am și un briceac de altoire, dar prefer cuțitul pentru că taie mult mai bine și are o lamă mai sensibilă și de aceea folosesc cuțitul. Normal, dumneavoastră veți ține, exact cum țin și eu aici, să faceți o pană printr-o singură mișcare. Neavând oarecare practică în acest domeniu, vă puteți răni. Puteți foarte simplu să puneți degetul și să acționați în acest fel. Acum, cum considerați dumneavoastră? Important este ca această pană pe care o faceți dumneavoastră să fie cât mai netedă, cât mai lină posibil. O să lucrez mai stângaș, tocmai pentru a vă putea detalia exact cum se face acest lucru și să nu mă rănesc nici eu și nici dumneavoastră să nu vă răniți când veți face această procedură. Se pare că am reușit. Observați cum este? Deci ea are două părți curate și o să vă arăt la finalul videoclipului focalizat, exact. Voi reface procedura și o să vă arăt exact focalizat să puteți vedea. Este această pană, cum o vedeți dumneavoastră aici. Îngustă pe partea opusă mugurelui. Dacă ați făcut această pană, după aceea nu vă mai rămâne decât să numărați 1, 2, 3 muguri și să faceți o secțiune. Ei, eu o să număr 4 muguri sau chiar 5. Majoritatea oamenilor altuiesc la 2 sau la 3 muguri. Nu, o să altuiesc și la 4 muguri pentru că și dacă se va usca, se va usca mugurile de sus și îmi va fructifica, îmi va determina niște creșteri mugurii aceștia din partea de jos. Următoarea secțiune va fi exact cum v-am spus la nivelul acestui mugure și voi păstra acest altoi pentru prima parte. Acum voi face cel de-al doilea altoi pentru celălalt port altoi al pomului. Am făcut acea secțiune, am făcut și pana, în număr muguri 1, 2, 3, 4, voi secționa din nou și am și cel de-al doilea altoi. Avem și altoi și ce urmează să facem? Vom extrage acest cuțit sau orice altceva cu care ați făcut dumneavoastră această acțiune mecanică și cu ajutorul altui cuțit, în cazul meu acesta, sau dacă nu cu o pană sau cu o șurubelniță, cu ce vreți dumneavoastră, veți cresta înapoi, veți deschide această crăpătură, dar veți lăsa un spațiu pe lateral pentru a putea introduce altoiul. Și haideți să vedem cum se face acest lucru. Vedeți? Foarte simplu, nu? Acum, vom lua acest altoi cu această pană și îl vom introduce în această crăpătură și vă voi arăta și detaliat cum se face. Dacă este nevoie, veți mai crăpa puțin cu ajutorul cuțitului. Exact cum am făcut eu aici. Iar acum haideți să vă arăt exact. Observați, această pană a intrat în această crăpătură și ea este la nivelul cambiului și imediat o să vă arăt despre acest lucru. Bineînțeles că mai am niște videoclipuri pe canalul meu în care vă detaliez exact cum se procedează. După cum observați aici avem o porțiune foarte mică pe care am lăsat-o pentru calusare, pentru vindecarea rănii propriu-zise.
După ce vom bandaja, acest calus, care îl găsim în cambiu, stratul cambial, va veni și va acoperi acest țesul lemnos. Vedeți? Deci tot secretul este să potriviți verdele altoiului la verdele portaltoiului. Dacă ați reușit să faceți acest lucru, este perfect. Din punctul meu de vedere, reușita va fi de 100%. Puteți curăța puțin înainte de a face această procedură aceste margini unde a fost făcută secțiunea cu un cuțit sau cu orice altceva. Nu este neapărat nevoie, dar din punctul meu de vedere, doar unde este nevoie voi acționa. Iar acum haideți să trecem la partea de etanșare. Următorul pas va fi să etanșăm această zonă prin strângerea cu bandă izolatoare, sau puteți folosi folie alimentară, sau puteți folosi o sfoară sau ce vreți dumneavoastră, dar cel mai indicat din punctul meu de vedere este banda izolatoare. Veți strânge foarte puternic portaltoiul ca să fixați altoiul. În această parte superioară puteți etanșa cum doriți dumneavoastră. Aici părerile sunt împărțite. Bătrânii noștri foloseau seu de oaie amestecat cu zmoală, amestecat cu diferite substanțe, ceea ce de multe ori ducea la nereușita altoirii. Din ce cauză? Ori substanța era prea caldă, ori substanța se prelingea și întrerupea contactul din aceste două părți cambiale ale altoiului și ale portaltoiului. Și astfel, pur și simplu, acest proces nu reușea. În ziua de azi avem masticul. Am putea da cu mastic, este în regulă, nu este nicio problemă. Dar la fel și în acest caz sau ceara se poate prelinge, se poate întâmpla diferite chestii. Eu pur și simplu am dezvoltat altă tehnică din cauza că altoiesc foarte mult și am altoit foarte mult și folosesc pământ. Exact cum o să vă arăt și dumneavoastră, am luat o bucată de pământ și o voi pune aici, în partea de sus, exact cum vedeți dumneavoastră. Și o să explic într-un videoclip de ce acest pământ mi se pare foarte bun. Iar următorul proces pe care trebuie să-l faceți este să etanșați, să strângeți foarte bine această rană. Exact cum fac eu aici. Această bandă va fi înlăturată anul viitor, după ce au căzut florile la pom. Când faceți acest lucru, trebuie să aveți grijă să nu îndepărtați altoiul după poziția lui inițial, pentru că acest lucru va duce iară la nereușita acestui proces. Iar dumneavoastră trebuie să etanșați foarte bine această zonă pentru a nu permite aerului să intre în zona aceea în care ați executat dumneavoastră altoirea. După cum vedeți, folosesc bandă izolatoare albă. În general este cea mai indicată pentru că reflectă puțin lumina solară. Puteți folosi totodată de orice altă culoare doriți dumneavoastră, nu este nicio problemă. Eu consider că am etanșat destul de bine această zonă. Și secretul este să nu prindă aer, exact așa cum am spus și mai devreme. După ce am etanșat această zonă, după cum vedeți, avem aici 1, 2, 3 muguri care pot pleca în vegetație. Vom etanșa și în partea de sus, pentru că și aici altoiul poate pierde umiditate și cam acesta este procesul. Iar acum haideți să o altoim pe aceasta pe repede înainte.
Ușor, nu? Iar acum să vă detaliez exact despre ce este vorba pentru a înțelege foarte bine care este secretul. Să spunem că acesta este portaltoiul. V-am spus, mai am câteva clipuri la mine pe canal în care vă arăt aceste lucruri. Și imediat o să focalizez și o să vă arăt. După cum observați, dacă acesta este portaltoiul, vom renunța la această parte. Și aici este stratul cambial. Iar dumneavoastră ce trebuie să faceți este să potriviți această coajă, această parte verde mică de sub coaja aceea maro a portaltoiului, acesta de aici, cu al toiului. Deci în secțiunea crăpătură va veni pur și simplu exact cum vedeți dumneavoastră aici. Observați? Deci această coajă mică de aici va veni pe aceasta. Exact cum vedeți aici. Da? Deci dacă dumneavoastră țineți cont de acest lucru, atunci nu este nicio problemă și altoii dumneavoastră se vor prinde cu siguranță. Dacă o poziționați cum se vede aici și lăsați această distanță când faceți acea crăpătură, nu se va prinde. Am spus, ea trebuie să fie aliniată cât mai bine, cât mai perfect, exact cum observați aici în partea de sus, și acesta este tot secretul în orice tehnică de altoire pe care ați practica-o. Indiferent de tehnică, indiferent de specie, urmăriți această potrivire, această îmbinare corectă și succesul va fi unul garantat. Ușor de zis, greu de făcut, nu? Nu este deloc greu. Puneți mâna și încercați și cu siguranță veți reuși. Țineți cont de ceea ce v-am spus eu și 100% succesul va fi garantat. Mai ales dacă folosiți această tehnică de altoire, pentru că altoirea în despăcătură este cea mai ușoară tehnică pentru oricine se apucă de altoit. Ce ar mai trebui să vă spun eu dumneavoastră? Această tehnică se poate practica atunci când pomii termină repausul vegetativ și pleacă pur și simplu în vegetație. Care sunt semnele? Pot fi două semne. Atât perioada anului, eu aș recomanda între 15 martie și 15 aprilie să faceți acest lucru pentru că este perioada optimă, sau dacă nu, oricine cunoaște un zarzăr sau un prun ceva sau un piersic sau un cais. În momentul în care începe foarte puțin mugurile acelea să umfle, atunci să fiți siguri că pomii au plecat în vegetație, iar aceste tehnici de altoire pot fi puse în practică, pentru că mai sunt și alte perioade ale anului, și în vară și în verde, când se pot face altoiri, dar această tehnică nu funcționează atunci. Orice alte întrebări mai aveți dumneavoastră, lăsați-le în secțiunea de comentarii, iar acolo o să vă răspund cu plăcere. Oricum, o să fac o serie de videoclipuri în care o să detaliez toți corespondenții fiecărei specii în parte și altoiri, diferite tehnici de altoiri la fiecare specie de pom în parte. Vor fi câteva videoclipuri în care voi prezenta aceste lucruri. Până la următorul videoclip, eu vă doresc tot bine din lume și să ne revedem cu bine la următorul material. Și nu uitați, practica este mama învățăturii, așa cum spunem noi. Mergeți și încercați și cu siguranță veți reuși.